Okay, so right now, guys, we're at a taxi car. Taxi. We're at the taxi car because we are. So, right now we are. Okay. For fun. Face video, for fun. Nu, magazinul este un ce numărul. Ah, magazin? Brandul spaniol. Oh, yeah, da, ai deschis, cred că de câteva luni bune au deschis magazinul, da, este cu marfă, marfă, haine. Haine, da. Da. Sunt chiar faine. Out. Cum dracu zice? Din aia din sezonul trecut, știi? Deci nu sunt second hand, dar sunt din sezoane trecute, știi? Outlet, așa. Știam eu că ceva cu out. Au prețuri cam mari. Adică, no. So, guys, I'm using the new phone. The new phone I'm using, yeah. Da. Câteodată la cum e prezentabilitatea la astea și le pun așa, știi, deci pe nu, că nu ca așa ar cam arăta cam second hand. No, dar în fine, și le vând tot la preț mare, știi? Nu că aș cumpăra, că eu am mai făcut o dată prostia de acolo în And there's Bianca, yeah. Gara, Breșca, toate alea sunt cele mai accesibile și am venit aici și nu te apropii de ele. 100, am cumpărat tocmai la o pereche de pantaloni din aia. Te duci la reduceri la Zara, îți faci dulapul de 3 ori. Am cumpărat o pereche de pantaloni Zara, exact Zara, tu. Din aia gen Aladin, știi? E așa, strâmți în jos, știi? Cum te arată mai făpune, Și nu, dar super mișto și așa, știi? De numai că eu nu probez, știi? Deci eu iau așa ochiometric. Și când m-am dus acasă și am probat, normal că nu mi-erau buni. Hai să zic că erau cu mărime mai. It's so beautiful outside, guys. Beautiful outside. Mai mare, ca să poată să capă pe mine ca lumea. Și am dat la mama. Eu luat, i-a plăcut, 100 de lei. No, dar super fain. Deci fain, știi? Dar tot materialul și cum arată și așa poate să fie foarte bine luat ca second hand. You know what I mean? Știi? Deci prezentabilitatea cam... So beautiful outside. Wonderful, nice.